Bună ziua, bine v-am regăsit! Astăzi suntem la a doua ediție a podcastului nostru, podcast care este din cadrul proiectului Disability Entrepreneurs Empowerment Project sau proiectul de împuternicire a persoanelor care au dizabilități și și-au construit o afacere sau își doresc să construiască o afacere. Astăzi avem un om minunat alături de noi, care este nu doar o persoană cu dizabilități, ci este o persoană care și-a depășit limitele, barierele. Este o persoană care a deschis o afacere care se numește Cănile Adrianei și pe lângă acest lucru este și trainer, este parte din echipa John Maxwell România și este și mamă a doi copii minunați. Eu urez bun venit Adrianei Petre alături de noi și mai departe am să o rog să se prezinte ea și să ne răspundă la cum să vă povestească cum a început ea să își dezvolte business-ul ei și care au fost poate primele obstacole pe care le-a întâmpinat și cum a trecut peste ele. Bună ziua și bine v-am găsit! Mă bucur să mă aflu astăzi aici. Aș dori să vorbesc în primul rând despre două legi, ca să spun așa, pe care le-am învățat de la mentorul meu, John Maxwell. Și anume, aș începe cu legea intenției, care spune că dezvoltarea nu vine de la sine, și că trebuie să ne punem intenția aceasta să ne dezvoltăm, să facem tot ceea ce ține de noi, să intrăm în sfera aceasta a cunoașterii. După aceea aș trece imediat la legea conștientizării, care spune că pentru a ne dezvolta trebuie să ne cunoaștem pe noi înșine. Și ceea ce m-a ajutat foarte mult pe mine să ajung să-mi construiesc o afacere, ca să spun așa, și să mă clădesc zi de zi a fost să mă cunosc pe mine însămi. Și ce înseamnă asta? Am început să-mi cunosc valorile personale, să-mi cunosc stilul de personalitate, să cunosc talentele mele, pasiunile mele, scopul meu și în momentul în care mi-am cunoscut scopul, de ce fac ceea ce fac, atunci parcă mi s-a făcut o mare claritate în minte și așa împletit cu talentele mele, cu pasiunile mele, mi-am dat seama cum pot să-i ajut pe cei din jurul meu, punându-mi talentele și pasiunile în slujba oamenilor până la urmă. Valorile mele personale m-au ajutat. Una din valori, spre exemplu, este creativitatea și știu că orice aș face și în orice domeniu m-aș duce, din nou mă voi întoarce la creativitate și atunci când îți cunoști valorile, este practic o împuternicire a ta. Știi că dacă ți-ai identificat, cum mi-am identificat eu valoarea asta, creativitatea, eu știu că nu mai vreau să merg ca orbul prin întuneric în domenii diferite și știu că ceea ce ține de creativitate îmi dă mie energie, îmi deschide uși, îmi deschide orice. Și o altă latură a fost aceasta spuneam de stilul de personalitate. Analiza DISC, de exemplu, care atinge cele 4 stiluri de personalitate, dominant, influent, statornic și analitic. Aceasta mi-a dat o libertate supremă, pentru că am văzut că sunt oameni care sunt analitici și sunt foarte buni în cifre, sunt oameni care sunt foarte buni pe partea asta de a vorbi, de a împărtăși, de a, de a influența pe alții. Și atunci mi-am dat seama că fiecare avem darul nostru și puterea noastră și putem să ni le dezvoltăm acolo unde suntem, fără a mai vrea să fim altcineva. Eu când mi-am identificat toate aceste lucruri, a venit așa în mine o libertate și nu mi-am mai dorit să fiu altcineva. Mi-am dorit pur și simplu să fiu eu însămi. Și asta îmi place la mediul acesta de creștere din Maxwell Leadership, că nu te îndeamnă spre a merge spre altceva, ci spre
a vrea să fii tu însuți, nu spre cine sunt ceilalți și să îi copiem pe ceilalți sau să ne dorim să facem ceea ce fac ei. Eu cred foarte mult că orice persoană care își identifică scopul, valorile, talentele, poate să ofere lumii tot ce are mai bun în el însuși. Mulțumim, Adriana! În continuare, pentru că este un tematic video din cadrul proiectului, adică ne ducem pe partea de ce am învățat în proiect, în proiect am avut și un raport despre situația curentă, cum este situația în România și în celelalte 3 țări partenere în proiect, de care v-am povestit în primul podcast, adică România, Turcia și Portugalia. În continuare, voi întreba pe Adriana cum a simțit ea susținerea, dacă a fost sau nu, din partea statului român, poate a instituțiilor statului, sau din partea altor asociații, altor, organizații, dacă a avut, n-a avut, unde consideră că este bine și ce consideră ea că ar trebui îmbunătățit, astfel încât persoanele cu dizabilități să reușească să-și depășească condiția și să reușească să simtă că au parte de suport, deoarece, într-adevăr, au nevoie de mai mare parte de suport decât o persoană care reușește să meargă sau reușește să, aude bine sau nu are problemele acestea, care sunt o realitate pentru ei. Te rog frumos, Adriana, spune-ne cum ai simțit tu ajutorul, suportul din partea, în special a instituțiilor statului, dar, cum spuneam, și altor organizații. Un lucru pe care aș dori să-l precizez cu privire la ajutorul acesta pe care statul îl oferă este faptul că, da, m-am simțit ajutată într-o oarecare măsură de stat, însă mi-aduc aminte tot timpul de citatul acela care spune oferă-i unui om un pește sau oferă-i o undiță ca să pescuiască și ajutorul acesta pentru foarte multe persoane din România, mai ales cu dizabilități foarte grave, este destul de mic, ca să spun așa, pentru că sunt persoane care efectiv ar putea să-și exercite talentele, dar nu pot foarte mult din cauza situației fizice în care se află. Ce am observat eu și chiar în proiectul acesta din Portugalia am sesizat, vorbind cu cineva care era din Portugalia, am auzit prima dată de educator social și la noi în România, eu am făcut teologie asistență socială. În asistență socială se oferă ajutor oamenilor și oamenii se lasă acolo unde sunt. În a avea nevoie și următoarea dată, nu li se cresc abilitățile, nu se întâmplă absolut nimic. Ceea ce am aflat că educatorul social face în Portugalia, de exemplu, este să ajute persoana respectivă să fie educată și să nu mai rămână unde a fost ca și situație socială. Pentru că, da, te naști cu o dizabilitate, cu toții ne naștem cu dizabilități. Nu putem să mergem, nu putem să vedem, da, orice om, fie el cu probleme fizice sau nu, dar putem să deprindem abilități și dacă statul s-ar ocupa mai mult ca o persoană să deprindă aceste abilități, s-ar putea să uite efectiv o persoană cum sunt eu, de exemplu, foarte rar îmi amintesc că am o dizabilitate și asta se întâmplă poate când mă duc într-o instituție de stat și oamenii de acolo nu sunt educați să se comporte cu persoanele cu dizabilități într-un mediu de respect sau de alte, de ceea ce trebuie să fie, da? Și cred că putem mai mult și ca țară și putem mai mult să oferim șanse oricărui om, indiferent de situația în care vine. Nu mai zic de partea financiară, mă refer strict la partea asta de a educa, astfel încât omul acela să se simtă liber, să nu mai depindă de ajutoare de genul acesta. Pentru că eu în momentul în care
am fost și ajutată acum mai mulți ani și încă nu eram eu pe cont propriu să pot să am și eu o undiță să pescuiesc. Îmi construiam stima de sine o lună, o săptămână și mă duceam într-o instituție și toată stima asta de sine era dărâmată într-o clipă. Pentru că mă întâlneam cu persoane care nu aveau nici ele abilitățile necesare și atunci tot acolo ajungeam de unde am pornit. În momentul în care mi s-a oferit, și asta mi s-a oferit de alte firme, cum ai spus, de alte instituții, de ONG-uri, mi s-a oferit șansa să-mi câștig și eu independența, libertatea și toate cele. Cred că asta mi-aș dori statul să ajute în direcția aia. De aia nici nu am putut să fac asistență socială și să profesez, pentru că nu am fost de acord cu ajutorul social așa oferit doar și fără a-i da omului acela posibilitatea să crească. Și cam asta este perspectiva mea. Ok, Adriana, aș vrea să te mai rog în continuare să ne mai spui despre partea de ajutor. Deci am înțeles că tu ți-ai fi dorit în primul rând să fie niște cursuri sau un fel de susținere, poate încurajare, terapie, poate pe partea aceasta de să vă câștigați niște skills-uri, niște abilități. Dar ce vreau eu să te mai întreb și ce aș vrea să mai povestim este despre faptul dacă simțiți că statul v-a oferit sprijin. Din ce știu eu, nu aveți de plată impozit pe venit, dar aveți și alte avantaje și din câte știu eu nu, dar să-mi spui și tu, te rog, cum s-a simțit la tine și ce crezi că ar ajuta persoanele, ce alte avantaje crezi că le-ar ajuta, le-ar încuraja spre a urma această direcție, deoarece este destul de greu, cred eu, de unul singur să reușești să construiești ceva și cred că e foarte mare nevoie de suport. Și atunci o altă întrebare ar fi, sau cumva dacă poți să ne dai informații și pe partea aceasta de ajutor strict, poate financiar și cu alte tipuri de resurse, consultanță în deschiderea unei afaceri, poate cum simți tu că a fost la tine? Eu cred că sunt recunoscătoare pentru, cum ai spus, despre taxele acestea și impozitele care au fost reduse sau nu le-am plătit. Spre exemplu, am un PFA-ul la care nu plătesc impozit și asta este un lucru bun, zic eu. Simt o oarecare susținere acolo, însă mă uit așa în jurul meu și văd persoane, de exemplu, sănătoase fizic, care nu îndrăznesc să meargă și să-și facă o firmă, o societate, un PFA. Și atunci mă gândesc mai profund la o persoană cu dizabilitate, ce curaj ar avea persoana aia dacă nu are nici susținerea necesară sau că se duc și se întâlnesc cu tot felul de provocări, pe partea asta cred că ar fi benefic să primească, să se ofere mai mult sprijin, da, când dorești să faci să mergi în sfera asta antreprenoriatului sau să-ți dezvolți mai multe, să fii ajutat, susținut, consiliat, de ce nu, să fii consiliat în mai multe privințe, în ce înseamnă, ce pași trebuie urmați, să fie, de asta am spus de educator social. În momentul în care ar exista poate un educator social, ar susține persoana spre, cum să zic, eu am plătit foarte mulți bani în ultimii ani pentru a mă dezvolta personal și asta nu a fost un fel de ajutor de la stat. Poate dacă eram susținută pe partea asta într-un mod gratuit, ca să zic așa, sau să plătesc sume mai mici decât am plătit în cursurile mele și tot, poate că ajungeam mai repede unde sunt acum, da? Dar nu am avut practic partea asta de dezvoltare, de susținere asigurată și atunci am fost nevoită eu să fac pași. Mă gândesc la unele persoane că poate nu îndrăznesc să facă pași spre dezvoltare personală și poate că
Într-adevăr, sunt și asociații care vin în susținerea persoanelor și mi-aduc aminte că în adolescența mea, prima instituție care m-a ajutat în sfera asta a dezvoltării personale a fost o asociație, așa se și numea, de viața independentă, ceva de genul, și acolo am aflat și eu pentru prima dată despre diverse abilități, despre afaceri și despre tot. Ar fi necesar ca cineva din instituții să ofere mai mult sprijin pe partea asta și mai multă consiliere și îndrumare, ca să spun. Cam asta zic. Mulțumesc, Adriana. Și în încheiere am să te rog să le adresezi persoanelor care vor urmări acest podcast un gând, să le spui poate o încurajare și să ne spui cum a fost experiența ta în proiectul Disability Entrepreneurs Empowerment Project realizat de Action for People și poate și cum ai vedea tu pe viitor că putem dezvolta activitățile noastre în acest domeniu. Mulțumim frumos! Sfatul meu pentru orice persoană, fie ea că s-a născut cu o problemă fizică, fie că s-a născut fără ea, este să se uite tot timpul spre cine poate deveni, pentru că de multe ori parcă ne pierdem, mai ales în societatea noastră de astăzi, ne pierdem în ideea aceasta de a ne regăsi pe noi înșine. Eu nu prea cred neapărat în a mă regăsi pe mine, ci a mă reconstrui pe mine însămi, și asta am făcut și fac. Și cum am construit și cum o construiesc este prin a face cum se face CT-ul și RMN-ul, așa mi-am făcut la propria persoană și am făcut o scanare și am văzut ce abilități am și ce abilități îmi lipsesc și pot să le îmbunătățesc. Fie că e vorba de comunicare, fie că e vorba de relaționare, fie că orice abilitate care îmi lipsește. Și aici merg împletit cu cunoașterea despre mine însă. Orice persoană care dorește să se dezvolte poate să meargă spre a se cunoaște pe ea însăși, spre a-și identifica valorile, stilul de comportament, de personalitate, spre a vedea ce scop are în lumea asta și a vedea cum poate să-și folosească propriile talente în scopul acesta. Pentru că având un scop, o să putem să... Cum să spun, scopul acesta, cum spunea mentorul meu, John Maxwell, este ca și vârful muntelui, steaua nordului și o avem, ne trezim în fiecare dimineață cu energia aceea că vrem să ajungem la scopul respectiv. Iarăși sunt foarte importante visele și cred că foarte mulți dintre noi am încetat să mai visăm la a avea ceva. Spunea iarăși un mentor de-al meu să visăm nesimțit de mare și în baza acestui vis să împărțim visul în mai multe părți și să ne setăm niște obiective. Ce vreau eu peste 3 luni, ce vreau peste 6 luni, ce vreau peste un an. Pentru că de multe ori visăm acel vis nesimțit de mare, dar nu-l mai împărțim în scopuri și acel vis ne sperie și când vedem că nu s-a împlinit peste o lună, 2, renunțăm, nu mai avem încredere în noi și asta este. Referitor la programul acesta din Portugalia, am fost, ce pot să spun, am fost foarte impresionat așa de tot programul și de tot ce am învățat acolo. Și m-a impresionat, de exemplu, o poveste de acolo a unui antreprenor care rămânsese fără o mână în urma unui accident de motocicletă și în câțiva ani a învățat din nou să conducă motocicleta cu o mână. Și și-a dezvoltat o afacere bazată pe ceva migdale cu le învelește în ciocolată și și-a făcut o afacere frumoasă.
ăsta este exemplu că se poate, pentru că și la noi în România sunt foarte multe valori din acestea de persoane cu dizabilități care au rămas pe parcurs în urma unui accident, în diferite situații și totuși au văzut luminița aceea de la capătul tunelului și au început iarăși să adauge valoare oamenilor, să vadă cum pot să adaug valoare omului, chiar dacă am rămas cum am rămas, și să vin spre el cu ceea ce am eu mai bun. Și la mine, de exemplu, nu este despre mine, este despre oamenii din jur și despre cum pot să adaug valoare omului care se află în fața mea. Pentru că asta am învățat în cursurile acestea pe care le tot fac, că nu este despre mine, ci este despre ceilalți. Este despre mine să mă dezvolt, astfel încât să pot să îi servesc mai bine și pe ceilalți și totul va veni de la sine. Și, cum să spun, tot ceea ce îmi doresc eu și tot, că în universul acesta totul se întoarce și este și în favoarea noastră în momentul în care avem sufletul deschis și mintea limpede. Și cam acesta este sfatul meu, să aibă încredere în ei. Îmi aduc aminte și cu asta o să închei povestea care tot timpul o spun și prin discursurile mele, povestea bunicii mele, care eu am început să merg târziu, la 3 ani și jumătate. Dar medicii nu au crezut în faptul că eu o să pot să merg și părinții mei au acceptat verdictul acela oferit de medici. Însă a fost o persoana de care zic tot timpul că a fost acolo luminița aia de la capătul tunelului, a fost bunica mea care s-a opus cu desăvârșire acestui verdict și a crezut cu adevărat că o să merg. Și a făcut tot posibilul. Mi-a pus la un moment dat, ea făcea garduri de sârmă și mi-a pus pe o scândură niște biscuiți ca să mă motiveze să mă ridic și să îi iau, pentru că știa că la 3 ani jumătate îți dorești niște biscuiți. Și prima dată m-am ridicat și am căzut și asta s-a repetat luni de zile, până într-o zi când eu chiar m-am ridicat și am început să fac pași, am mers spre ea și merg și în ziua de astăzi. Și mă gândesc de multe ori ce-ar fi fost ca ea să renunțe și să nu mai facă nimic în momentul acela în care eu am avut eșecurile acelea de început. Pentru că asta îmi doresc să învețe toată lumea, că eșecul nu este final. Deci eșecul poate să reprezinte doar o treaptă din tot ceea ce putem noi să devenim. Și așa s-a întâmplat în situația aceea, ca luni de zile să exerseze eșecul până să vină și succesul. Și asta le doresc tuturor, să privească dincolo de eșec spre succesul lor.